Hai să-ți arăt cum să pregătești un super desert pentru întreaga familie. Stai până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Am folosit 190 de grame de biscuiți, dintre aceștia cu cacao, dar poți folosi de care ai și de care îți place, pe care i-am zdrobit bine cu ajutorul unui sucitor. Într-o tavă cu dimensiunile de 30 pe 30 am pus biscuiții și i-am întins pe toată suprafața acesteia. Într-o cratiță încăpătoare am adăugat 190 de grame de făină, 100 de grame de zahăr, un praf de sare și am încorporat 1 litru cu lapte. Dacă îți place această rețetă, apasă butonul de like pentru că mă ajută foarte mult și cel de urmărire pentru că postez rețete delicioase în fiecare zi. Am adăugat o lingură cu coajă de portocală, o lingură de vanilie, dar poți folosi esența preferată și am gătit budinca la foc mediu până când aceasta a început să se îngroașe și gustul de făină a dispărut. Am turnat-o deasupra biscuiților și cu o spatulă umedă am întins-o repede pe toată suprafața tăvii. Am lăsat-o să se răcească, timp în care m-am ocupat de cremă. Pentru aceasta am folosit 300 de grame de smântână pentru frișcă, 2 linguri cu zahăr, dar poți pune mai mult sau mai puțin în funcție de preferințe, coajă de portocală, vanilie și am mixat totul până când acesta a devenit ca o cremă. Te rog să mă urmărești și pe Instagram, mă găsești yummy.expert. Am pus-o într-un poș și am lăsat-o deoparte, timp în care am tăiat prăjitura în pătrățele. Din această cantitate mie mi-au ieșit 9 bucăți. Am întins un rând de frișcă, sirop de ciocolată și multă nucă. Crede-mă, este de vis, cremoasă de ți se topește în gură. Lasă-mi un comentariu și spune din ce zona a țării mă urmărești.